Salutare oameni buni, bine v-am găsit la un nou videoclip. După cum vedeți și în titlu, astăzi strângem lanțul la ATV-ul. L-am mai strâns eu înainte, puțin, adică înainte cu 2-3 minute l-am mai strâns. Și am zis că fac și un videoclip. Și să vă arăt ce am schimbat pe ATV-ul. Și încă ceva. Toba m-a părăsit. Adică a picat, mai pe românește, uitați aici. Uitați aici țeava, acolo trebuie spălat. Pe ATV-ul acesta am schimbat motorul, e nou pe el, bateria e nou pe el. Acum mai strâng puțin lanțul și eu zic să trecem la treabă, să vă arăt ce e problema. Acest videoclip o să fie scurt, de maxim 3 minute, deoarece mai încolo o să începem și noi cu vlogul de mers pe ATV, adică plimbarea, vlog ATV-ul. Acesta este un videoclip foarte scurt. Am răcit și încurge nasul. Curge nasul puternic. Acum mai strângem, mai dăm 2-3 turi la lanț, așa, de strâns, 1, 2, 3. Bun. Și acum să vă arăt ce am schimbat pe el. Acesta este ATV-ul meu, frumos. Este cam murdar deoarece ieri ce am făcut, nici nu mă vine să credeți. Aceasta este bateria. Bateria este nou-nouță, coafi saj, de acela care arată, uitați așa să-l pornesc. Uitați, arată acolo câte linii are bateria, câte... Vedeți? Bun. Să vă arăt motorul, este și el murdar, dar motorul este nou-nouț, întrebați-l pe Flavius. Da, e nou-nouț. Așa. Acesta este motorul de 125, nou-nouț, dar s-a muldărit deoarece m-am plimbat cu el prin oraș mai mult. S-a muldărit carburator, frumos, maneta de schimbat. Și acum să vă arăt filtrul de aer, da, filtrul de aer nou, să vă arăt cum se aude. Pornește la sfert. Auziți, stați așa. Auziți. Pune la top. Cam atât. Ce să vă mai spun? Te rog frumos să pui șaua înapoi. Ați văzut cum se aude? Acesta este ATV-ul 125. Haideți cum să-l și scot un pic afară, să vă arăt niște cadre faine. Să facem niște cadre și după aia o să ieșim mai încolo cu el la plimbare. O să-l scot acum afară. Deci am revenit. Acesta este ATV-ul.